acest episod vom rezolva acest exercițiu 5 din subiectul 2 din modelul de evaluare națională 2206 de rezervă și să vedem ce ni se zice. Ni se zice în figura alăturată avem acest triunghi înscris în cercul ăsta. Dacă măsura unghiului ABO e 30, deci avem această primă informație importantă și apoi direct concluzia. Deci avem o singură informație, practic, ce ni se dă. Restul trebuie să ne gândim noi la teorie. Bun. Atunci aș propune să începem. Eventual încep să scriu chiar de aici. Ipoteza va fi faptul că avem unghiul ABO 30 și faptul că avem triunghiul ABC și faptul că avem în fine, faptul că avem triunghiul ABC înscris în cercul de... Da, știți ce chestia asta. Sincer, nu prea e nevoie să o scriu. Atât ai de ajuns ca ipoteză. Concluzie. Faptul... Da, ni se cere unghiul ACB. Cât este? Apoi demonstrație. Bun, să vedem. Ni se zice ABO e 30 de grade. ABO. Prin urmare, unghiul ăsta e 30. Ok? Bun. Cum vom rezolva de aici? Păi, noi știm că AO e o rază. De acord? Și că BO e o rază. Deci sunt ambele raze. Adică au ambele aceeași lungime. Adică AO, l-am desenat cam rău, AO e egal cu OB. Adică sunt egale. Avem un triunghi, triunghiul OAB, care are două laturi egale, adică este isoscel. Dacă este isoscel, rezultă că și ăsta va avea tot 30 de grade. Ok? Și acum mă gândesc, dacă ăsta are 30, ăsta are 30 și ăsta e isoscel, și avem acest triunghi, atunci ce înseamnă asta? Înseamnă că unghiul ăsta de aici, de fapt, va fi 180 de grade minus 30 minus 30. Fac un pic de calcul în minte și asta înseamnă că o să dea aici 120. Iar dacă aici dă 120 de grade, asta înseamnă că arcul AB o să dea și el 120 de grade. Ok? Și nouă ne cere unghiul ACB. Adică unghiul ăsta de aici. Tot printr-o proprietate a cercului rezultă că unghiul ăsta, ACB, trebuie să fie jumătate din măsura arcului AB. Adică ăsta va fi 60. Și gata. Asta e tot exercițiul. Și acum hai să și demonstrăm. Ok. Și atunci cum vom face asta? Să vedem. Adică cum vom scrie ceea ce deja am zis. Păi, în primul rând, avem unghiul ABO care este 30 de grade. Ok. Și avem că AO e egal cu BO, deoarece este cerc, nu-i așa? De aici rezultă că, de fapt, avem triunghiul OAB care este isoscel și, de fapt, de aici ar rezulta că unghiul ABO este egal cu unghiul, să vedem, BAO. Din astea două putem să zicem că rezultă, sau scriem direct partea asta, că rezultă că unghiul BAO are 30, adică tocmai unghiul ăsta. Și ce înseamnă asta? Păi noi știm că unghiul nostru AOB cu cât e egal? E egal cu 180 de grade minus unghiul ABO minus unghiul BAO. Ceea ce înseamnă 180 de grade minus 30 minus 30. Adică în total vine minus 60. Și 180 de grade minus 60 de grade face 120. Bun. Deci scriem aici
120 de grade. Acum care e faza? Printr-o proprietate a cercului o să rezulte că arcul AB este tot 120 și tot printr-o proprietate a cercului, sunt importante aceste proprietăți ale cercului, ok? Rezultă că unghiul ACB va fi tocmai arcul AB supra 2, adică 120 supra 2, adică 60. Gata. Asta este ipoteza, concluzia și demonstrația pentru acest exercițiu. Sper că am explicat în mod clar și mulțumesc de vizionare și ciao, ciao!